Bună tuturor! Sunt Magda Luca Banea, voluntar Joia cu Carte și astăzi voi citi Aventură de Crăciun, o poveste pentru calendarul de Advent. Cartea este scrisă de Lengel Orșoia, cred că așa se pronunță, de la editura Agvila. Începem. A fost odată ca niciodată, a fost odată o cățelușă veselă și jucăușă. Și pentru că avea blănița albă și pufoasă ca zăpada, primise numele Pufișor. Trăia în pădure împreună cu celelalte animale, dar cu toate acestea uneori se simțea foarte singură. Nimic nu-și dorea mai mult pe lume decât să găsească într-o bună zi un mic stăpân, care să o iubească, să o îngrijească și cu care să se joace. Într-o bună zi luă o hotărâre. Îl va căuta pe Moș Crăciun și va cere în dar un stăpân iubitor. În zadar se rugară celelalte animăluțe de ea să nu meargă, întrucât pentru așa o cățelușă drumul care duce la Moș Crăciun era tare anevoios, dar Pufișor era de neînduplecat. Ea îl va găsi pe Moș Crăciun, chiar dacă va fi nevoie să înfrunte mii și mii de pericole. Dar degeaba atâta tenacitate, dacă n-avea nici cea mai vagă idee încotro să o apuce și cum să-l găsească pe Moș Crăciun. Se gândi să-l caute pe Bufniță, considerat cel mai înțelept animal din pădure. Așa că micuța Pufișor dădu o fugă până la cel mai bătrân copac din pădure, în vârful căruia dormea Bufniță. Nene Bufniță, îl trezi cățelușa Pufișor prin lătratul său pe Bufniță, din cel mai dulce somn. Aș vrea să-l caut pe Moș Crăciun, încotro să o apuc. Pe Moș Crăciun? Repetă Bufniță întrebarea. Dar ce treabă ar avea așa o cățelușă ca tine cu Moș Crăciun? Aș dori ca în acest an să-mi aducă și mie un dar, lătră Pufișor veselă. Dar ea spune, ce cadou ai vrea tu să ceri de la Moș Crăciun? Un mic stăpân iubitor, răspunse Pufișor. Unul care să mă mângâie, să se joace cu mine, să-mi dea la cină mâncarea mea preferată, cu care să pot alerga și descoperi minunile lumii. Întrebarea ta este tare dificilă, cățelușă Pufișor, răspunse Bufniță după ce reflectă îndelung. Însă dar sunt eu cel mai înțelept animal al pădurii, căci nu știu cum se poate ajunge la Moș Crăciun. Pufișor se întristă. Dacă nici măcar încotro să o apuce nu știa, atunci cum avea ea să-l găsească pe Moș Crăciun? Dar văzând cât de amărâtă era cățelușa, lui Bufniță îi veni o idee. Știi ceva, Pufișor? Buhâi el. Am o idee. Caută-l pe cerb. Rudele sale mai îndepărtate îl ajută în fiecare an pe Moș Crăciun, trăgându-i sania greoaie, plină de cadouri pentru copii. Poate cerb știe să-ți spună încotro să o apuci și vei reuși astfel să dai de urma lui Moș Crăciun. Pufișor gonea cu viteza luminii spre pășunea preferată a lui cerb. Cum îl văzu pe cerb, nici nu a avut răbdare să ajungă lângă el, ci de departe îi și lătră întrebarea. Nene cerb, am auzit că poți să-mi spui încotro să o apuc să-l găsesc pe Moș Crăciun. Tare aș vrea să-i cer în dar un stăpân iubitor, care să se joace cu mine, să mă îngrijească, să mă alinte și să se bucure împreună cu mine de aventurile minunate ale copilăriei. O, tu, cățelușă visătoare, răspunse cerb, când auzi ce planuri mărețe avea Pufișor. Din câte am auzit eu, Moș Crăciun aduce cadouri doar la puii de oameni, nu și la cei de animale. Dar eu am auzit că Moș Crăciun dă cadouri tuturor celor care se comportă frumos, indiferent că sunt oameni sau animale. Iar eu am fost foarte cu minte. N-am lătrat la nimeni fără motiv și aș fi împărțit chiar și osul meu favorit, dacă cineva ar fi dorit să se înfrupte din el. Cerb, văzând cât de hotărâtă e micuța Pufișor în ducerea planului său la bun sfârșit, îi răspunse. Știi, Pufișor, își început cerb povestea. Bunicul meu mi-a povestit despre o rudă îndepărtată de-a sa, pe nume Rudolf, care era iute ca un ghepard, curajos ca un leu și înțelept precum Bufniță. Și Moș Crăciun l-a ales pe el să-i tragă sania lui grea plină de cadouri? Întrebă cățelușa. Da, răspunse cerb.
Dar, din păcate, de mult n-am mai auzit nimic de Rudolf și nu am primit nicio veste de la el, așa că niciunde se află n-aș putea să-ți spun. Prin urmare, nu te pot ajuta cu mare lucru. Pufișor îi mulțumi politicosului Cerb pentru ajutor și se târâ apoi către pădure cu capul plecat. Și cum își frământa micuțul său cap, brusc îi veni ceva în minte. Nenea Cerb a spus că Moș Crăciun le aduce cadouri puiilor de oameni. Dacă merg în cel mai apropiat oraș, unde locuiesc copii, pot să-l aștept acolo pe moșul. Nici nu-i încolți bine ideea în minte că și porni cu un lătrat frenetic în direcția orășelului din apropiere. Și cum alerga ea veselă printre copaci, a auzit dintr-o dată o bufnitură puternică. Pufișor se sperie teribil. Ce putea fi acel zgomot infernal? Cel mai mult își dorea să o ia la fugă, dar curiozitatea și dorința arzătoare de a-l găsi pe Moș Crăciun îi învinseră teama. Porni, târându-se silențios, în direcția tufișului de unde se auzise bufnitura. Când ajunse în dreptul tufișului, își ivi cu atenție nasul său mic și negru ca să evalueze situația. Văzu un bunicuț cu straie roșii, stând pe jos și văitându-se cu voce tare. Pufișor adulmecă intens aerul și simți că nu trebuie să-i fie teamă de bunicuț, deoarece mirosea bine. Mirosul răutății l-ar fi simțit de la distanță. Îndrăzni să iasă din tufiș și se duse la bătrânelul care stătea pe zăpadă. Ce faci aici, singur în pădure, dragă bunicuțule?" lătră către el. Eu sunt Pufișor și am pornit să-l caut pe Moș Crăciun. Crezi că m-ai putea ajuta să-l găsesc?" Bătrânelul se uită prietenos la cățelușa care gâfâia. Nu înțelegea ce-i lătra ghemul acela alb de blană, că doar oamenii nu înțeleg limba animalelor, nici măcar Moș Crăciun. Ia uite, o cățelușă, spuse bătrânelul și mângâie blana moale a lui Pufișor. Mă ajut să mă ridic? Pufișor văzu că bătrânelul are în mână un toiac. Îl luă în gură și începu să tragă de el cu grijă, dar în același timp cât putu de tare. Tocmai de acest ajutor a avut nevoie bunicuțul și astfel putu să se ridice de jos. Îți mulțumesc frumos că mi-ai ajutat să mă ridic, spuse bătrânul recunoscător. Mi-a căzut de saga de pe sanie. Am vrut să mă întind după ea în speranța că doar voi reuși să o prind, dar avântul meu a fost atât de mare încât am căzut și eu de pe sanie, cu desagă, cu tot. Și acum nu mai găsesc. Oare ai putea să mă ajut să o caut? Uite, această fundă roșie era prinsă de desagă și mi-a rămas în mână când am căzut, dar desaga a căzut altundeva și nici nu știu de unde să încep să o caut. Pufișor mirosind de lung de la un capăt la celălalt funda roșie, după care porni într-o urmărire frenetică. Mirosea zăpada, încrețindu-și fruntea, după care iar adulmeca funda. Brusc își înălță capul păros, adulmecând aerul și o luă la fugă. Bătrânul rămase pe loc, mirat. Ia te uită, m-a părăsit cățelușa. Și acum ce să mă fac? Cum voi reuși să-mi îndeplinesc misiunea? Am rămas în pădure de unul singur, și fără desagă și fără sabie. Își scutură de zăpadă hainele roșii și își luă de pe jos căciulița cu blănița albă. Când se îndreptă de spinare, o văzu brusc pe Pufișor cum vine spre el printre copaci, ținând cu grijă între dinți gura unui sac mare. Sacul era imens, dar cățelușa alerga cu el, când trăgându-l, când împingându-l. Doar nu mi-ai găsit de saga pierdută, exclamă bătrânul uimit și fericit. Ești o cățelușă tare de stoinică și de nădejde. Datorită ție vom avea și în acest an Crăciun. Bătrânelul se aplecă și o scărpină pe Pufișor după urechi, în semn de recunoștință că îi găsise de saga. Știi ceva? Mormăi Pufișor în timp ce se lăsa mângâiată și alintată. Vin cu tine. Cu siguranță mergi la oraș, că doar oamenii acolo trăiesc. Te însoțesc. Poate mai ai nevoie de mine în această lungă călătorie. Iar odată ajunsă în oraș, eu îl voi căuta pe Moș Crăciun și îl voi ruga să-mi îndeplinească și mie dorința. Și astfel, alături de Pufișor, porniră amândoi spre oraș, iar imensul sac îl cărară împreună mai departe. Pufișor era tare curioasă ce putea fi în sac. Simțea în el niște miresme delicioase. Ajunși în oraș, bunicuțul se oprea la toate casele. În fața fiecărei case își băga mâna în sacul său imens, scotea din el ceva,
după care intra în casă cu acel ceva și îl lăsa acolo. În tot acest timp, Pufișorul aștepta cu minte în fața casei, păzind cu sfințenie sacul cel mare, plin de miresme învietoare. Așa mergeau din casă în casă. Pe măsură ce înaintau, sacul cel mare devenea tot mai ușor. Doar o casă mai avem de vizitat și am terminat, spuse bătrânul obosit și o mângâie din nou pe Pufișor pe crește, drept mulțumire pentru tot ajutorul său. Îți mulțumesc din suflet, dragă cățelușă, pentru tot ajutorul din această seară, căci nu știu ce s-ar fi ales de copii dacă nu erai tu. Ajunseră și în ultima casă a orășelului. Bunicuțul băgă mâna în sac să scoată ultimul pachet. Îl căută și iar îl căută, dar nu-l găsi. Imensul sac roșu era complet gol. Vai de mine, strigă moșneagul. S-au terminat cadourile. Cum e posibil așa ceva? Acum ce mă fac? E de neconceput ca un copil cu minte să nu primească niciun cadou. Moșneagul se prăbuși trist și deznădăjduit pe treptele din fața căsuței. Își scărpină îngrijorat fruntea și se frământa cum să procedeze. Cățelușa Pufișorii se urcă atunci în poală și, drept consolare, îl linse pe fața acoperită cu barba scurtă și albă, încercând să-l liniștească. În acea clipă se deschise ușa căsuței și o fetiță blondă, cu ochi somnoroși, își scoase curioasă capul afară. Cum îl zări pe moșneagul cu straie roșii ce sta pe trepte ținând pe genunchi o cățelușă albă, orice fărâmă de somn se șterse de pe ochi. Și un zâmbet ilumină întreaga fețișoară. Moș Crăciun, strigă bucuroasă fetița cu bucle aurii. Ai reușit să-mi îndeplinești dorința? Exact o cățelușă albă și drăgălașă mi-am dorit. Pentru asta am meritat să fiu cu minte tot anul. Mulțumesc frumos, Moș Crăciun. Când zări fetița, cățelușa Pufișor nu putu scoate nici măcar un schieunat, atât de uimită era. Așa un stăpân iubitor visase din totdeauna. Se dădu jos din poala moșului și se apropie de fetiță cu pași nesiguri. Fetița lua atunci cățelușa în brațe și o strânse la piept nespus de fericită. Ce frumoasă și mătăsoasă e blana ta, spuse fetița încetișor, semeni cu un mic bulgăre de zăpadă. De fapt, nu cu un bulgăre de zăpadă, ci mai degrabă cu perna mea preferată. Numai Pufișor poate fi numele tău. Pufișor se rostogoli fericită că are o nouă stăpână care știa chiar și numele. Simțea că o mai așteaptă multe aventuri și lucruri interesante de descoperit, dar știa că de acum înainte nu va mai face singură toate acestea, ci în compania micuței ei stăpâne iubitoare. Astfel, Moș Crăciun îndeplini în acel an nu numai dorințele puiilor de oameni, ci și pe cea a curajoasei cățelușe Pufișor, care de acum avea o minunată prietenă și o nouă tovarășă de joacă. Mulțumesc mult!